Salutare lumea, eu sunt Zic și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră mirobolantă de lumea lui Zic. Ok, astăzi l-avem alături pe un abonat super șmecher care o să intre și el... Uitați-l acolo. Așa. Și astăzi el ne va ajuta să mai dezvoltăm din mapă, să facem etc. O să vedeți voi. Zici tu ceva, Holler, nu știu dacă o să te auzi pe filmare. Salutare, așa, bun. Hai spre insula noastră șmecheră. Ok, o să trebuiască să mai fac un pod care duce spre insulă. Nu prea am semnal și acum stau cum aș conduce skin-ul cu chestia repetată. Am înțeles. Nu știu cât de bine l-au zis pe Hollard pentru că el nu prea vorbește mai tare și uneori se aude și întrerup, dar nu-i baie. Ce părere ai, Hollard, de locul ăsta șmecher? Ce părere ai de locul ăsta super șmecher? Niez, am început bine. Am pus niște copaci pe aici așa din început, nu știu, ziceți-mi dacă arată destul de șmecher, nu știu, ziceți voi în comentarii dacă vă plac copacii ăstea sau să lăsăm așa gol-goluț cum era înainte. Astăzi vom lucra în continuare la camera abonaților, cum am zis, sper să putem termina în episodul ăsta, vino cu ace Holler. Vezi, aici va fi camera abonaților, what the fuck, da. Bă, dar n-ai un ternecop ceva? Ba da, uite-te prin chest că trebuie să fie pe acolo sau era. Fii atent, am eu aici, ia de aici. Ce de asta jos? Nu. Ce să fac? Dar n-am fucking lemn. Ba da, am. Stai așa că-ți fac eu unul. Hai până afară să îți fac un târnăcop pentru că aici am eu crafting table-ul. Facem niște bețe și un târnășcop. Ia de aici. Uite cum vine găina după tine. Ceva gen zât. No, bun. Vino coace. Deci, fiați nu. Trebuie să mai spargem un bloc acolo și acolo. Ok. Văd așa de mică și camera mea e mare. Păi man, aici e camera abonaților. Tu cât ai vrea să fie? Așa, mai sparge un rând acolo în fiecare parte. Bă, tu unde ești? Păi tu lasă-mă rândul ăsta, mă, tu. Tu lasă rândul ăsta, tu sparge. Da, sorry. Tu sparge aici, mă. Hello, alo. Vino încoace. Tu sparge aici. Tu sparge rândul ăsta. Tu sparge rândul ăsta. Bun. Noi ne continuăm treaba aici. Pentru că aici va veni designul la pereți și na. Dacă îl puneam peste, va fi destul de mică. What the fuck, de ce am pus chestia aici? Hai să luăm înapoi și să spargem în continuare. Și așa, Holler, tu ce mai zici pe acolo? Cum te simți aici? Băi, la mine e cu grindele. Fine. Ok. Știu că mulți de voi acum o să ziceți că vorbesc singur, dar nu, e aici, Holler, alături de noi. Bun. Da, mă voce suavă care nu cu microfon. Aveți și canalul lui în descriere, dacă vreți să vă abonați la el, aveți linkul de la canalul lui în descriere, deci abonați și la canalul lui. În care nu este nimic, da? Da, dar să fie acolo. Așa. Și m-am hotărât să bag în fiecare episod câte un abonat pentru, eu zic că de ce nu. Ar fi super șmecher seria cu un abonat în fiecare episod, nu chiar în fiecare episod, zic și așa. Bun. Băi, sigur, într-o sută de episoade termin camera. Asta? Bă, trebuie să mai spargem un bloc. Ba da, am spart deja, ce bous. Bun. Acum, hai să facem și noi design la pereți, dacă aș avea și eu materiale. Trebuie să luăm lemn. Hai după lemn. Ai topor? Dormitor pe lucru. Mi-ai văzut corturile, mi-ai văzut, nu mi le-ai văzut. Hai să dormim, Hai să dormim.
din prima zi. Hai, dormi odată. Hai mă, dormi odată. Man, dormi odată. Da. Bă, dacă compar cu Bagă-te puțin în pat, bagă-te în pat. facă screenshot să vezi, îți trimit grozav pedofil, știi, la mine în pat. Hai la mine în pat. What the fuck, la mine apare că levitezi. Yeah, mâini. Lol, la mine apărea că levitezi. Lol. Bun. Să nu iei copaci de aici, hai. Pedofilul și mă așteptai, hai, vină lângă mine. Vino încoace, hai să nu luăm copaci de aici pentru că va fi destul de urât. Ioi, dar te auzi întrerupt foarte rău. Ok. Vom lua și noi copaci aici, hai și după noi, holăre. Oh my god, hai după mine, holăr, și taci acolo, că te auzi foarte întrerupt, deci taci acolo. Am zis că te auzi foarte întrerupt ca un robot așa, dar nu-i baie. Ia și tu copaci de aici dacă vrei, hai. Bă, Tu... dar nu înțeleg, tu unde? Eu sunt aici, mă. Nu văd scrisul. Unde? Uite, mă. Ah. Bă, dar a fost acolo și am venit înapoi și spun, hai după mine. Oh my god, bă, de ce lag pe server? Adică nu-i server ăsta până la urmă, e lumea mea. De ce nu pot să iau? Nu, am eu semnal bun, știi? Da, deci să... A, n-aveam spațiu în inventar, ce bouz, doamne, doamne, doamne. A? N-aveam spațiu în inventar și mi-ai furat tot lemnul. Așa, hai să aruncăm ăsta și să luăm toporul înapoi, unde e toporul. Ia și tu lemne pentru că o să avem nevoie. Dar bine că te-ai dus până acolo, știi că aici n-aveai lemne. A? Nu, mi-e place înăuntru pădurii, așa. Mamă. Foarte fain. Voi încerca că în episodul următor, dacă mai filmez cu vreun abonat, să încerc să audă și el mai bine, dar na. Mi s-a spart toporul, nu cred. Îmi sparge cu un... Duminică, știi? Da. Nu cred că nici în episodul de astăzi nu vom putea termina camera abonaților, dar dacă nu o să putem termina, voi încerca să termine off camera, ca să nu lungim atâta cu camerele astea și etc. Ca să ne începem și următoarele noastre proiecte pe insula aia care am zis, adică asta de unde am spart lemne. Bun. Și bineînțeles, dacă vreți să intrați cu mine să juc... Eu n-am lag. Eu cum ce voce ți-ai făcut lor. În fine, nu uitați să... Adică, ce drac vorbesc aici? Da, da. Dacă vreți să intrați cu noi aici pe Discord și să jucați cu noi Minecraft, cum facem în fiecare zi, aveți linkul de invitație în descriere dacă vreți să intrați să jucați și să vorbiți cu noi, ăla-i. Bun, ai luat ceva lemn? Mamă, gata, astăzi faci 1000 de... Fix astăzi faci 1000 de abonați. Bă, n-ai masă de lucru cu undeva? Ba da, uite aici unde sunt eu. Țin-mă, țin. Uite acolo, printre copăcei. Cum te holbezi, de parcă n-ai mai văzut un crafting table. A? Cum te holbai, de parcă n-ai mai văzut niciun crafting table. Bă, eu cât... Nu-ți dai seama, tu cred că e foarte... Oh my god, deci te auzi întrerup maxim, frate. Da. Am zis că e special ca să cuprinde microfonul. Da. Vreau să fac cumva să arate bine, mai pentru că dacă fac așa random, va fi destul de nașpa. Iar dacă fac așa... Da, oameni buni, cred că așa. Și, și aici vom pune abonații activi, adică pe chestiile astea 4. Dar așa rămâne. Și pe partea asta la fel facem.
Nu, am găsit un design pentru pereți. Da, Zi, te rog că n-ai craftat tot lemnul. mă duc. Ok, ești bun. Um, ok, vino încoace să-ți fac și ție un... Vino să-ți fac un topor. Să-mi faci? Un topor, nu vrei? Stai un pic, mai colegi. Toporan, mi-a făcut două. Mamă, tu cum ți-ai permis să-mi umbli prin lucruri? Ok, glumeam. Hai să punem și noi crafting table-ul ăsta pe aici, pentru că n-am. Stă acolo degeaba. Și da, bun. Nu uitați să apăsați și acolo un mic butonaj de like să văd dacă este susținută această serie, pentru că seria este cea mai susținută de pe canal. În episodul anterior am spus undeva pe la 90 de like-uri. Deci, wow. Hai să luăm și noi copacul ăsta mare pentru... 90 de like-uri? Da, 90 de like-uri la ultimul episod. La care am dat și eu. Da. Hai să aruncăm sign-ul ăsta pentru că iar nu mai avem spațiu în inventarul nostru mirobolant. Ne vom urca... Vrei ceva cu cuvântul ăsta? Mirobolant, știu. Da, mai te... Mirobolant. Mai zic de 2-3 ori dacă e nevoie. Nu, e o întrebare, n-am dat cu Ia foarte mult pentru că nu cred că o să ne ajungă vreo 2-30. Sigur. Și da, sper să termin. Dacă terminăm în acest episod, camera abonatului va fi super șmecher. Avem timp 15 minute la dispoziție sau chiar 20. Deja filmăm de 11 minute, what the fuck. Ce repede trece timpul. Ce faci, mă? Doamne, rup de la Rănica, spre suiez. Lol. Daș, vin cu aeraș. Daș. E. Vin cu aia. Dar tu cu cine te bați, mă? Atâta. Eu cu aeraș. Lol. Bă, sper că, măcar un sfert din perete să terminăm în episod. Măcar un perete în episodul ăsta să terminăm, că dacă îl terminăm va fi super, super șmecher. Bun, hai să mergem repede aici. Bun. Uite, aici va veni așa. Stai așa că mi-a venit altă idee și de ce n-am pus chestia asta din prima, dar nu știu de ce. Da. Asta? Nu, e ok. Bun. Ce ți-ți place? Da. Ei, ce-am făcut? Bă, m-am speriat alea că, bă, omule, ce faci? Nu așa. Uite, pe urmă aici va veni iar așa. Oh, ups. deci, deci mor, frate, când te-auzi întrerupt. Te-auzi așa de parcă, oh my god. Ce ți-ai făcut design? Păi, Băi, dar știi ce-i faci? Că mă auzi după 1 minut după ce am vorbit. păi știu că ori îți pică ție netul, ori nu înțeleg ce se întâmplă. Bă, un pic, mi se ridică. Supraviețuiești. Oh my god, asta a sunat ciudat. Ți se ridică, oh my god. Băi, vorbeam din net. De niet, mă, zi așa. Doamne, ce pervers avem în conferință, oh my god. Ce? Da, eu încă mai filmez, mă. Ok, hai să terminăm repede locul ăsta. Oricum, dacă nu o să terminăm episodul de astăzi, siguranță voi termina off camera pentru că v-am zis că nu-mi place să țin o construcție mai mult de 2 episoade pentru că așa vă plictisesc și n-are rostul. Și da, hai să facem repede astea și mai punem și noi un bloc pe aici și gata. Hai să închidem și noi episodul, pune și tu... Uite, dăm scări. Dăm. Cum a fost asta? Uite, ți-am adus cări. Oh my god. Până îmi dai tu scările, mor aici. Nu, bă, mă sunați. În fine.
Cam asta a fost acest episod. Dacă v-a plăcut și vreți mai multe episoade alături de abonați și da, aveți, cum am zis, aveți canalul în descriere și până data viitoare ne auzim cu un nou episod nou. Salut!